Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru prima săptămână a lunii decembrie. Mai precis, perioada cuprinsă între 1 până pe 7 decembrie inclusiv, așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, desigur, este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Taur. Haideți să vedem care este energia voastră în această săptămână, sau poate ce vă preocupă pe voi, dragilor din Taur, în săptămâna 1-7 decembrie. Energia, dragilor mei, din Taur. Să vedem. Hei, dragilor, ca și numere, am numărul paradoxal, am 45, care prin reducere pitagorică ne dă un 9, și aici avem încă o dată numărul 9, ceea ce îmi spune că mulți dintre voi, sau o parte cel puțin, cei care se regăsesc cu aceste informații, sunteți pe punctul de a pleca dintr-o situație, dintr-o relație sau dintr-un loc. De ce? Pentru că vreți să vă deschideți orizonturile, vreți să aveți parte de noi șanse, de noi începuturi și în felul ăsta să vă deschideți un nou capitol în viața voastră, da? Să vă pregătiți pentru noi etape. Acest lucru se poate întâmpla pe orice aspect al vieții, indiferent că vorbim de planul profesional, financiar sau sentimental. Da, numărul 9 este un număr feminin și ne vorbește foarte mult de, cum să spun eu, de a finaliza un capitol. Apare necesitatea asta de a închide un capitol din viața ta și, cum am mai spus, de a te pregăti pentru ceva nou. Aici, din câte văd, avem insula Comorii, da? Pentru ceva ce voi știți că acolo, într-adevăr, e ca și cum ai zice, dacă pierd trenul ăsta, nu știu dacă mai am parte de altul. Adică e aici o șansă, e o oportunitate pe care nu vrei să o pierzi. Tocmai de aceea se pare că ești pe punct de plecare. Este momentul să o iei din loc. Acestea sunt cărțile care îmi apar. Haideți să vedem și ce spune tarotul. Și începem să vedem ce vine în săptămâna 1-7 decembrie pentru dragii mei din Taur, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Haideți să vedem. Îmi cer scuze pentru voce, nu pot vorbi mai tare de atât. Am vorbit foarte mult la lecturile pentru decembrie și gâtul îmi face deja probleme. Eu sper să mă auziți cât mai bine. Bun. Pe partea profesională. Pe partea profesională, un apel, o comunicare importantă care ajunge la voi și care, într-un fel sau altul, parcă va trebui să vă asumați ori noi responsabilități la locul de muncă, ori este o veste care vine la voi. Este o veste care vine la voi și care, într-un fel sau altul, sunteți conștienți că este, ca să zic așa, un ultim efort
dar este, să știți, ceva foarte exigent. Este ceva foarte exigent. Voi sunteți optimiști, mai ales cei care aveți poate și un ascendent în vreo zodie de foc, berbec, leu sau săgetător, sunteți destul de optimiști, dar cu judecata aici spune că poate să fie un apel, poate să fie un e-mail, o comunicare care pe tine îți va da acel impuls că tu trebuie să treci la acțiune, trebuie să faci ceva, trebuie să mai faci un ultim efort ca acest proiect, acest plan ție să-ți iasă, pentru că este ceva la care tu ai lucrat de foarte multă vreme și a trebuit să înfrunți o grămadă de lucruri complicate. Și ca și cum ai zice, acum pe ultimii 50 de metri nu pot să mă dau învins. Este într-adevăr ceva destul de exigent. Cred că o avertizare pentru această săptămână va fi o săptămână, aș zice eu, destul de agitată la locul de muncă. Probabil că vi se vor cere destul de multe lucruri de făcut, nici nu mă miră, suntem în ultima lună din an. Dar cred că singura avertizare pe planul ăsta al muncii ar fi totuși să încercați să vă odihniți în limita timpului, pentru că, într-adevăr, cum am mai spus, este ceva foarte exigent și foarte stresant în același timp. Probabil că unii din voi lucrați în domeniul ăsta cu oamenii, comunicați poate în permanență, să aveți o activitate cu mai multe persoane, dar va fi un pic obositor această săptămână pe partea asta a muncii. Cum de asemenea putem vorbi și de vestea unui job după o lungă perioadă de timp în care nu ați găsit. Sunt șanse, într-adevăr, să vă vină, că poate trebuie să dai un interviu, că poate trebuie să ai acceptat, fost acceptat poate la un interviu mai vechi, dar cumva nu trebuie să vă lăsați doborâți, da? Pentru că această perioadă de așteptare e posibil să se termine și în sfârșit să aveți șansa unui nou început. Da. Am mai pus încă o carte, dacă nu e în această săptămână, probabil că în săptămâna următoare, cu 3 ăsta de monede mie mi-arată o muncă în echipă, o colaborare foarte bună, o concretizare a unui proiect și faptul că voi înțelegeți că această colaborare este în primul și în primul rând importantă pentru voi. Mergem mai departe și haideți să vedem cu bani. Cu bănuții, aș zice, mai ales că avem un 9 de cupe, că lucrurile sunt destul de bune, aveți o anumită satisfacție, o anumită comoditate. Poate că unii dintre voi s-au acomodat deja cu anumite sume de bani și cum să le drămuiască și cum să le organizeze. Șasele ăsta de spade totuși îmi spune că din această situație, într-un fel sau altul, simți nevoia să ieși. Adică 9 de cupe nu este o carte rea, chiar este o carte pozitivă. Și se pare că banii pe care voi îi primiți, situația voastră financiară pe care ați reușit să vă construiți, este una destul de sigură. Doar că cu șasele ăsta de spade aici, se pare că vei lua o decizie foarte bună vis-a-vis de partea asta financiară. Și dacă tu te-ai acomodat deja, știi, cu bănuți puțini, ceva se schimbă aici. Ceva se va schimba. Iar cavalerul ăsta de bâte, nu știu dacă zodiile de aer vă spun ceva, Gemeni, Balanță, Vărsător,
Dar cavalerul ăsta de spade mie îmi spune că pe partea asta a bănuților vin niște vești bune și se concretizează ceva material. Nu știu, orică reușiți într-un fel sau altul, faceți, cum să spun eu, vreți să vă deschideți propria afacere, vreun local, vreun magazin, nu știu, ceva. Și sunteți atât de croiți încât nici măcar nu stați la negocieri, nu aveți cum să pierdeți. Cel puțin asta e mentalitatea voastră, da? Și atunci, cu această strategie de atac, puteți obține, de exemplu, acest magazin, acest plan concret. Cred că sunt bani neașteptați care vin către voi. Unicul lucru, aveți grijă la documente, la acte, da? Și nu încercați să săriți peste anumiți pași. În mare parte vorbește foarte mult de afaceri. Dar scoate bani dintr-o anumită afacere, din ceva, dintr-un plan, care într-adevăr se pare că vin și vei lăsa în urmă această stare latentă în care lucrurile erau aceiași bani, aceeași sumă, aceeași rutină, ca să zic așa, pentru că 9 de cupei e într-adevăr o carte foarte bună, dar într-un anumit moment e și un fel de blocaj. De ce? Pentru că te mulțumești cu ce ai și în momentul în care te mulțumești cu ce ai, deja tu nu mai avansezi, stagnezi. Și cumva în această săptămână se întâmplă ceva și nu mai stagnați, ieșiți din această stagnare. Haideți să vedem pe plan relațional, pe sentimental. Cei care sunteți într-o pereche. Dragilor, cei care sunteți într-o pereche, aș zice că sunteți destul de posesivi în această săptămână și poate chiar un pic geloși. Nu sunteți într-un moment în care poate sunteți și un pic mai duri, pentru că sunt anumite sentimente pe care nu vreți să vi le expuneți. Vi le protejați. Acolo în sufletelul vostru, vi le protejați. Nu vreți să le expuneți sub nicio formă. Nici chiar față de, poate, perechea voastră. Optul ăsta de monede îmi spune că, nu știu, este o anumită schimbare. O anumită schimbare în relația voastră, în care nu știu dacă voi vreți să faceți lucrurile foarte perfect sau vreți ca relația voastră să aibă o anumită conotație foarte perfectă, cu prea multe pretenții, poate, sau voi puneți prea multe condiții într-un anumit fel și lucrul ăsta cu șaptele ăsta de bâte, e posibil ca celălalt să îl înțeleagă ca cum să spun, să ia o poziție defensivă oarecum. Da? Acum, și să nu, sau voi, să aveți în această săptămână ceva se întâmplă cu voi, pentru că toate cele trei cărți, practic îmi vorbesc de protecție, apărare, nu renunț. Este ceva, se întâmplă ceva cu voi care vă face să stați mereu în defensivă și parcă să nu lăsați pe celălalt să apropie foarte mult de voi. Chiar și cu șaptele ăsta de bâte. Este foarte interesant că nu mi-apar cupe, dar mi-apar bâte, care asta simbolizează pasiune. Mi-apar monedele care, într-adevăr, e o energie feminină, de pământ. Asta înseamnă că totuși sunteți ancorați, sunteți cu picioarele pe pământ. Dar orică sunteți atenți mai mult la muncă, mai mult la făcut bani, decât la partea intimă a relației, ceva se întâmplă cu voi.
Și șaptele ăsta uite, fix asta îmi spune. Că sunteți, într-adevăr, aveți o voință puternică, dar vreți să protejați ceva. Orică vă protejați pe voi, orică protejați pe celălalt. Dintr-o ușoară gelozie, posibil să fiți voi un pic mai aprigi așa în săptămâna asta. Haideți să vedem cei singuri. Cei singurei se pare că ați avut parte de, cred că o relație de scurtă durată a fost, ceva ca o ploaie de vară, cu acești 5 de spade. De ce? Pentru că și sunteți chiar și un pic nervoși, un pic furioși. Vă dați seama că nu merită să lupți pentru pe cine ați avut înainte. Sunteți destul de, ca să zic așa, un pic agresivi cu vorbele în această săptămână. Poate pe bună dreptate, voi știți acest lucru, doar că cu cine ați fost de puțină vreme a lăsat destul de multă mizerie în urma sa sau v-a jignit foarte mult, poate verbal. Și lucrul ăsta e greu de suportat și poate chiar de iertat. Am totuși un nou de monede. Un nou de monede care îmi vorbește de importanța de a te menține totuși într-un echilibru. Și de faptul că poate ar trebui, bine cu un sfat, poate ar trebui să schimbați un pic perspectiva în care voi căutați acele energii care să fie lângă voi. De ce spun acest lucru? Pentru că acest nou de monede de fapt îmi vorbește de faptul că voi sunteți poate independenți material, poate voi aveți succesul vostru. În același timp, vouă vă trebuie, ca să zic așa, ceea ce îmi spune mie cartea, mare atenție, dacă vă regăsiți, e ok, nu vă regăsiți, asta este. Dar această carte mie îmi spune că nu veți accepta probabil pe nimeni lângă voi, cineva care să vă îngrădească libertatea de a obține ceva personal, un cel personal. Sau vă va fi foarte greu să acceptați poate pe cineva de care voi să depindeți financiar. Și atunci trebuie să găsiți acele energii care să corespundă cu principiile voastre. Și în felul ăsta să nu mai fie nevoie să aveți aceste experiențe. Deci este mesajul cărților, da? Optul de cupe mi-arată clar că nu ați fost mulțumiți și veți trage linie, veți finaliza această aventură, practic, nu știu dacă a fost relație pe care ați avut-o. Deci, clar, nici nu vă uitați înapoi cu acest 8 de cupe, e o desprindere voluntară de o relație sau de o situație care, clar, nu te mai mulțumește și nici nu te mai interesează cum va fi înainte, dar ai această determinare să lași în urmă ceva ce chiar nu te mai face fericită. Asta nu înseamnă că nu au existat sentimente. Sentimente e posibil să vă fi format, dar nu probabil atât de intens încât să nu aveți tăria să faceți acest pas în această săptămână. Haideți să vedem acum ce mesaj am pentru voi, dragilor, din Taur, pentru această săptămână. Avem forța. Cum îi zice, Doamne, nu lăsa... cred că e vorba de mucigai sau... nu lăsa, cum să spun eu, buruienile, ciulinii, mucegaiul, da? În general,
plantele astea sau acele lucruri care strică o grădină și îi strică frumusețea. Cam așa spune și acest mesaj: nu lăsa ca acele buruieni să-ți strice grădina. Este, desigur, metaforic, grădina fiind interiorul tău, sufletul tău. Nu lăsa pe alții să te murdărească, nu lăsa pe alții să-ți coboare vibrația și nu-i lăsa să te schimbe într-o manieră negativă. Da? Ce e buruiană? 8 de cupe, lăsat în urmă. Da? Asta este mesajul grădinii magice. Bun, dragilor, eu cam atât am avut pentru voi, pentru această primă săptămână din decembrie. Înainte de am rămas bun de la voi, vă mulțumesc pentru atenție. Le urez tuturor celor care cu numele au legătură cu Sfântul Nicolae, pe care îl vom celebra în data de 6 decembrie. Așa că la mulți ani tuturor pe care îi cheamă, nu știu, mie nu-mi vine în cap acum decât Nicolae, Nicoleta, Niculina, Nicu, nu știu, toți care știți că vă regăsiți și aveți o legătură cu acest sfânt minunat, Nicolae, și fie ca acest sfânt al nostru să vă aducă în ghete, să vă aducă ceea ce noi, adulți, avem nevoie: liniște, pace sufletească, înțelegere și multă lumină. Lumină în suflete și în gânduri, dragilor, în așa fel încât să fim mult mai buni cu fiecare zi. Din partea mea, tot binele din lume, iar până data viitoare când ne vom revedea, sper să-mi revin și cu vocea. Ca de obicei, să fiți iubiți, dragilor.